Salutare tuturor! Bun venit la un nou videoclip. Astăzi sunt cu prietenul meu, Babi. Salutare! Eu mi-am luat un Rock Rider nou de la Decathlon și acum mergem să dăm un drop. Ca să nu mai lungim, o să punem pe pauză. Bun, am ajuns la drop și primul va da Babi. Acest drop, nu foarte mare, deci se vede că are maxim drop. Da, 30 de centimetri. Da. Doar că pe filmare se vede mai mic. Bun. Până vine el, voi pune un pic pauză. Bun, a venit înapoi și acum... Te-ai dus rău! Bun, ați văzut că m-am dat și el drop-ul și acum plecăm. Nu pic! Bă! După aia ne oprim la drop-ul ăla de zice Cosmin, că de l-am dat eu atunci, l-am sărit cu roata de spate și mă filmezi. Un pic, da? Nu, acum mă opresc. Bine. Până ajung la loc unde trebuie să ajung, voi pune pauză. Bun, am ajuns unde trebuie și acum o să-l filmez cum dă acest drop. Mi-e rapă. Bun. Acum mă va filma și el. Să zicem. Bun, acum mă filmează. Pui totul atât ce sar, da? Da, da. Să nu intri în bicicletă! Vezi că e o țeavă! Dai! Îl așteptăm pe domnul să dea. Acum vine. Mie să nu intre mine. Da, acest drop de vreo 10 cm. Da. Bun. Acum așteptăm să mă filmeze și el pe mine. Acum va da el trotuarul. Așteptăm să vină. Bun. Acum îl dă prietenul meu. Acum vom merge la un pod, unde am copilărit eu. Aproape ne apropiem, nu mai avem mult și începem și ajungem. Bun, și am ajuns și la ultimul drop din această zi și acest video. Aici se va încheia și filmarea, pentru că nu mai avem timp să stăm. Și dau și eu drop-ul și după aia plecăm, gata. Video ăsta ține doar puțin, da. Nu ce să facem. Și acum așteptăm un pic. Acum o să dea David. Bun.